Pentru să facem cacao, bunica fierbe un pic laptele. Dacă să nu se prindă de fund, pune un pic de apă și acum pune laptele. Pune cam 100 de grame de lapte de casă, foarte bun. Lăsăm un pic să fiarbă și pe urmă o să punem un pic de miere, dar nu o să o punem acum. O să o punem un pic mai târziu. Și după ce începe să fiarbă laptele, o să facem un pic de cacao cu un pic de miere de albină. Da, stai să iau mierea de aici de sus. Pardon, am pus-o jos. Acum mă duc în bucătărie să aduc o farfurie și o lingură. Acum o să facem un pic de amestec un pic de cacao, nu prea mult. Așa. Și cu un pic de miere de albină. Și o să pun chiar un pic de lapte ca să le omogenizez. Și o să le amestec. Să fie foarte, foarte, foarte bine amestecate și în loc să punem zahăr, mai bine punem miere, dar să lăsăm pe urmă laptele un pic să se răcească, să nu punem laptele foarte fierbinte peste miere, fiindcă îi anihilează proprietățile. Și o să fie deosebit. Lăsăm să fiarbă laptele și o să răcim. O să mergem la ciuvetă și o să punem un pic de apă rece acolo și o să răcim. Încă nu fierbe, încă mai durează un pic să fiarbă. Să fie ceva deosebit, foarte bun. Pentru Gabi îi place foarte mult să bea lapte cu cacao, cu un pic de miere de albină, sănătate curată. Da. Foarte bun. O să nu cu un pic de lapte. Așa, să nu fie prea încetrat. Învățăm să nu se facă cocoloșe. Pictura asta de lungă, da. Și învârtim și o să punem imediat, când începe să fiarbă laptele, și o să-l punem
Și o să gustăm. O să gustăm și acum un pic. Foarte, foarte bun. Foarte bun și sănătos. Da, mierea e foarte sănătoasă pentru organism și pentru copii. Acum, opa, am început să fiarbă laptele. Și punem câte un pic și amestecăm. Și mai amestecăm un pic. Da? Uite cum arată. Deosebit. Extraordinar. Ce frumos arată cacao. Și acum punem înapoi în rătăcioară și mai dăm un pic să fiarbă. Da? Dăm un pic focul mai mare. Vedem ce gustare. Deosebit. Deosebit. Trebuie să mai fiarbă un pic, că am mai pus și un pic de lapte nefiert. Și pentru nepoțelul meu doresc să-i fac o cacao specială. Și să vedem ce o să mai dorească înainte să facem nani. Nepoțelul meu e un copil așa de cuminte, deosebit. Un pic mai avem. Un pic. Dăm foc un pic mai tare. Uite-ți la voce. Da. Trei minute mai avem și e gata un cacao deosebit. Făcută cu miere. Se poate pune și scorțișoară, dar eu n-am pus. Dacă o să fie cazul, o să punem, dar dacă nu punem nicio scorțișoară. Abonați-vă, vă rog, la canalul nostru de YouTube și dați like dacă v-a plăcut această minunată rețetă de cacao cu miere de albină și cu, bineînțeles, cu lapte. Să aveți poftă bună și voi copilași să mâncați cu plăcere. Vă pupăm, vă iubim și aveți Crăciun fericit!